Salutare lume! Astăzi avem o veste rea. În asta suntem cu un video ceva mai trist. Din păcate. Trebuie să spargem casa. În care casa care am construit-o într-o săptămână în care am avut toate amintirile noastre. Da. Trebuie să o distrugem, nu mai e nimica de capul ei, din păcate. Îmi place atât de mult, dar trebuie să o distrug. Deci, lume. În plus, odată și odată casa asta trebuia odată și odată să o distrugem. Da. Atunci și bine ne-am decis acum, dar îmi pare rău că o facem, totuși. Dacă o să știe Gabi să editeze, o să învețe el să editeze, să mă vezi și poate și pe mine. Să edităm, să editeze el, pardon, pentru că eu nu pot, pentru că mai am niște drop frame-uri ocazionale. Să fac un video comemorativ în memoria acestei case. Da. Da, cu toate aventurile noastre. Cât uși de greu îi să o distrug. Casa noastră, cea de toate zilele. În care am trăit Mă, noi. deci cred că parcă îmi vine acum că plâng la comandă. Și Dar eu. glumesc. Eu nu glumesc. Bă, că eu. Uite pe Tianșetan, veni să ne viziteze. Bă, sincer acum, chiar nu ești un pic supărat. Ba da, tu n-ai văzut până și casa asta, am distrus de-abia tot. Da, uite, a venit Tianșet să ne viziteze. Lasă-o. Ce faci, Tianșet? Da, ne distrugem casa, ce... Uite, mă, și stă. Stă, fii atent. Da, plutește. Fii atent, oaia plutitoare. F1, screenshot. Oaia plutitoare, să mori. Unde? Yes. Da, știu, o văd. Deci lume... Am că și un screenshot. Lume astăzi se duce cam pe râpă totul ce-am făcut. Făcut într-o săptămână, chiar mai mult. Nu contează cât timp. Contează prietenia, distracția, Și tot ce am făcut aici. Și tot ce am făcut aici va rămâne în sufletul nostru. Da. Mereu. Și o Amin. amintire. Hai să sfințesc și eu casa asta. Dacă aș putea să ies. Și așa o distrug acum, deci poate să distrug totul. Deci, din păcate, Uitați cum arată ruina casei noastre. nu arată părea bine. Deși încă lâna a fost salvată. Lasă-l, na. Din Da, păcate. e greu să distrug casa asta. Și mie. Plus că o să avem... Bă, chesturi să le lăsăm așa, toate astea, sau să le modificăm? Nu, o să le modificăm, dar nu acum. O întrebare, tu ai inventarul full? Nu prea full, dar mare parte din el, da. Eu pe toate l-am full, că altfel... Aoleu. Ce trist e. Bă, E oameni. viață. Tristă e viața. În fine, cred că opresc și eu filmarea. După ce am distrus-o, o să facem un review la noua casă, cât o construim. Și poate o să fac și eu dacă o să mai rezolv din lag. Pentru că, uite, începe să mi se rezolve. Cât de cât. Dar tot mai am frame-uri. Momente triste. În fine. Deși Atâta- am trăit clipe frumoase în casa asta. Cred că tot ce o să lăsăm Roller Coaster-ul, casa lui On Life, groapa făcută de Creeper, în memoria creeperilor care au murit aici, când aveam casa asta veche. Toate amintirile vin, o să facem un screenshot micuț de final de episod. Și aici va fi... Aici va rămâne workbench-ul ăsta, enchantment table-ul în care am enchantat tot ce am avut în casa asta. Da. Din păcate, să ne pregătim pentru o mică poză. Din păcate... Hai să facem o ultimă poză cu casa, dar cred că mai bine facem asta înainte să o distrugem. În fine.
Ai văzut pantaloni de fier? Eu te văd băguit, deci n-am cum să te văd. Așa. Stai, puneți pantalonii. Stai că n-am pantaloni și buții. Mi-e greu să mă concentrez când trebuie să mă despart de o prietenie mare. Gata, am găsit buții. Lasă că am niște cei pantaloni. Măcar casa nouă, deși casa asta ne va ieși greu de minte, casa, să sperăm că casa nouă va fi, scuze, să Mai sperăm că frumoasă, mai bună. Dar Sper să nu se nimica mai- nu va fi mai bun decât casa asta. Poți să vorbi. casa asta a fost prima casă pe care am făcut-o pe serverul ăsta, eu cel puțin. E dur, frate, dar Știu. asta e viața. Viața înseamnă sacrificii. Un sacrificiu mare. Vino, prietene. Hai să mă uit puțin pe mapă. Ia, da chiar, cum arată mapa cu texture pe ăsta, că n-am văzut niciodată. Zici că e harta adevărată, să-mi bag pe Ia, cer. dă-mi-a. Nu, serios, zici că e harta adevărată. Dar cum arată casa distrusă pe mapă? Din păcate. Din păcate nu mai am nici eu un topor. Lasă. Am eu. Ba da, am găsit. Ia harta. Sau o iau eu. Ia-o tu, că nu mai am. Nu vreau să mă dispar de casa asta. Nicio, dar trebuie. Și întrebarea mea, mai avem diamante sau le folosit pentru chestplate? Bă, nu, chestplate-ul ți l-am făcut eu. Da. Vino încoa. Să terminăm acest episod. Cu stil. Și aici este capcana noastră. Ah. Capcana mea, care a omorât o grămadă de playeri. Memoria ei, nu vă faceți griji și următoarea casă nu va fi la fel ca asta. Dar o să încercăm Sperăm să fie la fel de bună. și să ne păstreze la fel în suflet ca asta. Vino. Nu. Bine, o să o lăsăm așa, pentru că măcar o să ne mai rămână amintire Vino. itemele Vino Hai, aici lângă mine. pe Să care terminăm. le-am spălat în casa asta. Stai. Stai să-mi iau și eu sabia diamond, ce vrei? Așa, stai un pic să mă bag cu F5-ul, să fac și un screenshot, bă, ia. Deci, E lume, cam atât a fost acest episod. Un episod cam trist. N-am ce Cel să mai zic. trist. În fine, la revedere. Bye, bye.